Vom rezolva acum cea de-a doua simulare din anul 2025-2026 din aprilie, dată pentru copiii care n-au putut să dea prima simulare din martie, deoarece profesorii lor au boicotat acea simulare. Să trecem la treabă. Subiectul 1, rezultatul calculului 39 minus 9 împărțit la 3 este egal cu, evident, vom respecta ordinea operațiilor, vom face mai întâi împărțirea, 9 împărțit la 3, 3, 39 minus 3, egal cu 36. Punctul C. Al doilea exercițiu, 5 caiete de același fel costă 50 de lei. Deci 5 caiete, 50 de lei. Prețul unui astfel de caiet este egal cu, evident, 50 de lei împărțit la 5 caiete, egal 10 lei. Acesta este prețul unui caiet. Cel de-al treilea exercițiu de la subiectul 1, cel mai mare număr natural din intervalul minus 1, 6 este egal cu, deci cel mai mare număr natural, atenție, da, deci natural, este evident 5, da? Pentru că avem numerele din intervalul ăsta, vor fi 0, 1, 2, 3, 4 și 5. Fiind interval deschis atât la stânga cât și la dreapta, nu vom avea nici pe minus 1, nici pe 6. Toate aceste numere sunt naturale și cel mai mare număr din intervalul ăsta este evident 5. Punctul B. Exercițiul 4. Fracția subunitară din mulțimea este subunitară. Reamintim, fracție subunitară este fracția care are numitorul mai mare decât numărătorul. Da? Deci dacă împart un număr mai mic la un număr mai mare, evident voi obține un rezultat subunitar, adică sub 1. Și iată, aceasta este fracția căutată, evident, 15 supra 16. De ce? Pentru că 5 supra 2 ne dă mai mult decât 1, ne dă de fapt 2 și ceva, 16 supra 15, 1 și ceva, iar 5 este evident mai mare decât 1. Deci punctul B. Exercițiul 5. Hai să vedem despre ce e vorba. 4 elevi au calculat suma numerelor A și B. Rezultatele obținute de cei 4 elevi sunt. Hai să vedem, să calculăm și noi. Deci A plus B este egal cu 3 plus 2 radical din 2 plus, hai să le punem în paranteză ca să le evidențiem, plus B-ul este 3 minus radical din 8. Desfințăm parantezele, 3 plus 2 radical din 2 plus în fața parantezei nu schimbă semnele termenelor din paranteză, minus radical din 8 este evident 2 radical din 2. 2 radical din 2 se trece cu 2 radical din 2 și rezultatul este 6. Adică, iată, Mihaela. Da? Deci punctul B. Bun. Exercițiul 6. După o scumpire cu 10% a unui obiect, după o scumpire cu 10%, un obiect costă 110 lei. Ana afirmă prețul inițial al acestui obiect este de 100 de lei. Păi, putem să calculăm prețul inițial plecând de la prețul final sau mai simplu, să presupunem că prețul inițial este de 100 de lei și să-l scumpim cu 10%. Hai să facem așa. Deci 100 de lei, prețul inițial, plus 10% din 100, adică din prețul inițial, egal cu 100 de lei, plus 10 supra 100, din înseamnă înmulțire, 100, simplificăm 100 cu 100, evident, 100 plus 10 egal 110. Deci, este adevărat, dacă noul preț este de 110 lei și el a fost scumpit cu 10%, înseamnă că prețul inițial a fost de 100 de lei. Deci este o afirmație adevărată. Subiectul al doilea, geometria. Hai să vedem. Primul exercițiu. Punctele A, B, C, D coliniare în această ordine, astfel încât AB egal cu 20 de centimetri,
Hai scriem pe el 20 de centimetri. BC este jumătate din lungimea lui AB, deci înseamnă că va fi 10 cm, iar D este simetricul lui B față de C. Dacă D este simetricul lui B față de C, înseamnă că și CD va fi tot 10 cm. Lungimea segmentului AD este banală, da? 20 plus 10 plus 10, adică 40 de centimetri. Punctul A. Exercițiul 2. În figura alăturată sunt reprezentate punctele AB, paralele AB și CD, cu punctele A și D de o parte și de alta a dreptei BC. Bun, dreapta BC de o parte și de alta. Măsura unghiului BCD este egală cu 45 de grade. Deci aici avem 45 de grade. Și măsura unghiului ABC este egală cu, evident, unghiul ABC, unghiurile ABC și BCD sunt unghiuri alterne interne. Deoarece cele două drepte sunt paralele, înseamnă că cele două unghiuri alterne interne sunt și congruente. Deci înseamnă că unghiul ABC va avea tot 45 de grade. Punctul A. Mergem mai departe la exercițiul 3. Triunghiul isoscel ABC, care are laturile AB și AC congruente. Haideți să le marcăm. AB și AC sunt congruente. Bun, dacă triunghiul ABC are latura BC bază, înseamnă că unghiurile alăturate bazei vor fi egale și le vom nota cu X. Mergem mai departe. Ne spune că punctul E se află pe latura BC, iată, astfel încât AE și CE sunt și ele congruente. Deci vom avea AE și CE congruente. Înseamnă că și triunghiul AEC este isoscel, dar este isoscel de bază AC. Înseamnă că unghiul ăsta de aici o să fie egal cu C și să fie și el egal tot cu X. Ni se mai spune că măsura unghiului BEA este egală cu 78 de grade. Haideți să-l marcăm. 78 de grade. Și problema ne cere să calculăm măsura unghiului CAB. CAB. Deci ăsta de aici de sus. CAB. Păi CAB din triunghiul ABC, haideți să scriem. Deci măsura unghiului CAB este egală cu 180 de grade minus unghiul B și minus unghiul C, adică 180 de grade minus, evident, 2x. Bun. Dar noi ne mutăm în triunghiul AEC și observăm că și în triunghiul AEC avem măsura unghiului AEC egală tot cu 180 de grade minus C, hai să zicem C și minus CAE. Adică tot 180 de grade minus 2x. De aici rezultă că măsura unghiului CAB căutat este egală cu măsura unghiului AEC. Dar dacă ne uităm pe desen, unghiul AEC, ăsta de aici, este egal cu 180 de grade minus unghiul AEB, pentru că AEC și AEB sunt suplementare. Atunci înseamnă că egal mai departe cu 180 de grade minus unghiul AEB, adică egal cu 180 de grade minus 78 de grade, adică evident egal cu 102 grade. Punctul C. Problema 4. În figura alăturată este reprezentat trapezul dreptunghic ABCD, iată-l, AD perpendiculară pe AB, AB paralelă cu CD. AB egală cu 8 cm, deci baza mare egală cu 8 cm, baza mică CD egală cu 4 cm și
AD egală cu 4 radical din 3 cm. Aria trapezului este egală cu, da, deci aici nu trebuie să știți numai formula. Aria trapezului este egală cu bază mare plus bază mică, înmulțită cu înălțimea, totul supra 2, adică 8 plus 4 înmulțit cu 4 radical din 3, totul supra 2, simplificăm 4 cu 2 și este egal cu 12 înmulțit cu 2 radical din 3, adică 24 radical din 3 cm pătrați. Iată aici. Problema 5. În figura alăturată este reprezentat cercul de centru O și diametrul AB. Punctele C și D aparțin cercului. Înseamnă că OC și OD o să fie raze. Bun, vom vedea că avem nevoie să le trasăm. Să trasăm și pe OD. Astfel încât dreptele AB și CD sunt paralele. Deci AB și CD sunt paralele. Bun. Și mai știm că măsura unghiului BOC este egală cu 60 de grade. Haideți să scriem BOC egal cu 60 de grade. Bun. Și ne cere măsura unghiului ADC. Deci ni se cere unghiul ăsta de aici. Bun. Este foarte simplă. Mai puțin să trasez aici și raza OD. Iată, am desenat și dreapta OD. Și avem așa. AB paralelă cu CD și OC secantă. Dacă OC este secantă, înseamnă că unghiul BOC și OCD, unghiurile BOC și OCD, sunt alterne interne congruente. Și înseamnă că și OCD o să aibă tot 60 de grade. Deoarece OC și OD sunt raze, în triunghiul OCD, care are două laturi congruente, OC și OD, și avem și un unghi de 60 de grade, înseamnă că triunghiul OCD este echilateral. Și înseamnă că și CD o să fie egal cu razele și respectiv unghiul ODC o să aibă și el tot 60 de grade și mai mult unghiul COD o să aibă tot 60 de grade. Deoarece AB este diametru, înseamnă că unghiul AOB este un unghi alungit și care are 180 de grade și din 180 de grade scădem cele două unghiuri cunoscute și obținem unghiul AOD, care este și el egal tot cu 60 de grade. În triunghiul AOD cunoaștem AO și OD raze, deci sunt congruente, avem unghiul AOD de 60 de grade, triunghi isoscel, un unghi de 60 de grade, evident echilateral. Și atunci înseamnă că și unghiul ADO va avea tot 60 de grade. Adunând cele două unghiuri, ADO și ODC, obținem unghiul ADC cerut, care are 60 plus 60, 120 de grade. După cum ați văzut, extrem de simplă. Bun, și ultima problemă de la subiectul 2. În figura alăturată este reprezentat un cub. Măsura unghiului dreptelor BF și CD. BF și CD este egală cu, deci BF și CD. ABCD este pătrat, înseamnă că AB este paralelă cu CD, da? AB este paralelă cu CD și înseamnă că unghiul dintre BF și CD este egal cu unghiul dintre BF și AB, care este evident un unghi de 90 de grade, deoarece și ABFE este tot pătrat. Deci înseamnă că unghiul dintre dreptele CD și BF, care este egal cu unghiul între AB și BF, este un unghi drept, un unghi de 90 de grade. Punctul D. Bun, acestea au fost primele două subiecte. Trecem acum la al treilea subiect. Bun, se spune că Silvia a scris pe o foaie un număr natural pe care dacă îl împarte la 5, obține restul 2, iar dacă îl împarte la 6, obține restul 3. Deci același număr natural,
Dacă îl împarte la 5 îi obține restul 2 și apoi dacă îl împarte la 6 obține restul 3. Primul punct, este posibil ca numărul scris de Silvia să fie 158, justificați răspunsul dat. Păi, verificăm dacă este posibil. Facem împărțirea, 158 împărțit la 5, 3 ori 5, 15, nimic, îl coborâm pe 8, 5 intră în 8 odată, facem scăderea 3. Deci am obținut 31, rest 3. Numai că în enunț ne spune că dacă îți facem împărțirea numărului natural dat la 5, se obține restul 2. Deci deoarece restul 3 este diferit de restul 2, înseamnă că numărul scris de Silvia nu poate să fie 158. Deoarece 158 împărțit la 5 ne dă 31, rest 3, care este diferit de restul 2 din enunț. Bun. Punctul B. Silvia a scris pe o foaie cel mai mic număr natural care îndeplinește condițiile din enunț. Determinați acest număr. Bun. Deci mai întâi, haideți să scriem ce ne spune problema, că o să notăm cu X numărul scris de Silvia și numărul ăsta, dacă îl împărțim la 5, obținem restul 2. Deci dacă îl împărțim la 5, o să obținem un cât C1 plus un rest 2. Scriem teorema împărțirii cu rest, X egal cu 5 înmulțit cu C1 plus 2. De asemenea, același număr X, dacă îl împărțim la 6 de data asta, iată, la 6 obținem restul 3. Deci obținem un cât C2 și restul 3. Deci înseamnă că, la fel scriem teorema împărțirii cu rest, X egal cu 6 înmulțit cu C2 plus 3. Perfect. Rezultă X egal cu 5 înmulțit cu C1 plus, o să-l scriem pe 5, pe 2, ca fiind 5 minus 3. Și de aici o să scriem că X egal cu 5 pe lângă C1 plus 1 minus 3. De unde mergem pe rândul următor și tragem concluzia. X plus 3 egal cu 5 pe lângă C1 plus 1. Bun. Mergem și aici și facem același lucru. Rezultă X egal cu 6C2 plus, pe 3 o să-l scriem ca fiind 6 minus 3. Și rezultă X egal cu 6 factor comun, C2 plus 1, închidem paranteza, minus 3. Și rezultă și de aici, la fel ca mai devreme, X plus 3, îl trecem pe minus 3 în partea stângă, egal cu 6 pe lângă C2 plus 1. Ce observăm? Observăm că, din aceste două relații, observăm că 5 și 6 sunt divizoare lui X plus 3. Atunci înseamnă că X plus 3 este un multiplu atât pentru 5 cât și pentru 6. Dacă problema ne-a cerut să căutăm cel mai mic număr care îndeplinește condiția asta, că împărțit la 5 ne dă restul 2 și împărțit la 6 ne dă restul 3, ne-a simplificat foarte mult rezolvarea. Atunci o să căutăm cel mai mic multiplu comun al numerelor 5 și 6. Deoarece 5 și 6 sunt prime între ele, cel mai mic multiplu comun al lor este... Da, deci cel mai mic multiplu comun al lor este chiar 30. Da? Știți, cel mai mic multiplu comun se scrie cu paranteze pătrate, așa se notează.
înseamnă că x plus 3, atenție maximă, da? Deci noi am obținut pe x plus 3, n-am obținut numărul căutat. X plus 3 egal cu 30 și de aici rezultă că x egal cu 30 minus 3 rezultă x egal cu 27. Deci numărul căutat este 27. Nu strică la sfârșit să faceți și verificarea. Hai să facem aici. Verificare. 27 împărțit la 5. 5 ori 5, 25. Rest 2. Deci prima condiție e îndeplinită. 27 împărțit la 6. 6 ori 4, 24. Rest 3. Deci a doua condiție este îndeplinită. Deci ăsta este numărul căutat, x egal cu 27. Mergem mai departe. Exercițiul 2 se consideră expresia. Bun. Și mai întâi să arătăm că x la a doua este ăsta. Bun. Ca să ne simți, chiar dacă nu știți cum să despărți, cum să-l spargeți pe minus 6x, vă uitați la cele două paranteze. Observăm că dacă îl înmulțim pe minus 2 cu x, o să obținem minus 2x și pe x cu minus 4 o să obținem minus 4x. Deci înseamnă că pe minus 6x o să-l scriem ca fiind minus 2x și minus 4x. Hai să scriem de la capăt. X la a doua minus 6x plus 8 este egal cu x la a doua minus 4x minus 2x plus 8. Egal mai departe, între primii doi termeni dăm factor comun pe x, x pe lângă x minus 4 și între ultimii doi îl dăm factor comun pe minus 2 pe lângă x minus 4. Egal mai departe cu factor comun paranteza pe lângă x minus 2. Și x să-l scriem exact cum ne-au cerut ei. Înmulțirea fiind comutativă, schimbăm ordinea celor două paranteze. Și am obținut exact ce ne-a cerut exercițiul la punctul A. La punctul B, să determinăm suma soluțiilor ecuației e de x egal cu x plus 4 supra 12, unde x e un număr real și evident diferit de 2 și 4, pentru că 2 și 4 n-au voie să fie, x n-are voie să fie nici 2, nici 4, pentru că altfel fracțiile astea două n-ar avea sens. Și nici asta. Bun. Haideți să rezolvăm mai întâi o expresie la o formă cât mai simplă. O să începem aici la e de x este egală cu x minus 4 supra x minus 2 minus 2 minus x supra x minus 4 în dreptul unei de fracție minus 2 și împărțit la 1 supra x minus 2. Rezultă e de x este egal cu, deschidem paranteza, x minus 4 supra x minus 2 și aici nu-mi place că avem aici 2 minus x, iar dincolo avem x minus 2. Și când o să aduc la același numitor, nu-mi place ce o să obțin. Și atunci fac în așa fel încât aici să am tot x minus 2. Cum? Trebuie să schimb semnele lui x și lui 2. Atunci o să am un minus în față, care cu minusul din fața fracției o să devină plus. Sau transformă minusul din fața fracției în plus. Și atunci avem plus x minus 2 supra x minus 4, numitorul rămâne nemodificat, minus 2. Semnul lui rămâne nemodificat. Și înmulțit cu x minus 2 supra 1. De unde rezultă că e de x este egal cu, aducem la același numitor, amplificăm aici cu x minus 4, aici cu x minus 2 și aici cu x minus 2 pe lângă x minus 4. 2 și 4, da? Bun, și obținem o singură linie de fracție aici, jos x minus 2, totul pe lângă x minus 4, iar sus o să avem x minus 4, totul la a doua, plus x minus 2, totul la a doua, și minus 2 pe lângă x minus 2 pe lângă x minus 4. Închidem paranteza, înmulțit cu x minus 2 supra 1. X minus 2 se simplifică și obținem, hai să trecem
deja la punctul B. Am obținut ceva foarte interesant. Am să vă arăt imediat. Iată. Aici avem o paranteză la puterea a doua plus o altă paranteză la puterea a doua minus 2 înmulțit cu cele două paranteze. Asta înseamnă că o să putem aplica formula a la a doua minus 2ab plus b la a doua, care nu este altceva decât a minus b totul la a doua. Unde a este paranteza x minus 4 și b este paranteza x minus 2. Deci, am să scriu așa ca să înțelegeți mai bine, x minus 4 minus x minus 2, totul la a doua. Bun. Și acolo ultima fracție s-a simplificat și a dispărut. Da? S-a simplificat numărătorul și a dispărut pentru că numitorul era 1. Rezultă mai departe că e de x este egală cu x minus 4 minus x plus 2, totul la a doua, supra x minus 4. Adică e de x este egală cu, o să avem minus 4 plus 2, adică minus 2 la a doua, 4. 4 supra x minus 4. Deci aceasta este forma cea mai simplă a expresiei e de x. Și ne cere punctul B mai întâi să rezolvăm ecuația e de x egal cu x plus 4 supra 12. Mai scriem de la capăt. E de x egal cu x plus 4 totul supra 12 rezultă, în loc de e de x o să scriem 4 supra x minus 4 egal cu x plus 4 totul supra 12. Rezultă produsul mezilor egal cu produsul extremilor, x minus 4 pe lângă x plus 4 egal cu 4 înmulțit cu 12 și rezultă x la a doua minus 16, deci avem a minus b pe lângă a plus b și avem a la a doua minus b la a doua, egal cu 48, de unde rezultă că x la a doua e egal cu 16 plus 48, adică 64. Rezultă radical din x la a doua este egal cu radical din 64, rezultă modul din x este egal cu 8 și de unde rezultă că cele două soluții, evident, mai puțin, deci cele două soluții avem x1 egal cu minus 8 și x2 egal cu 8. Problema ne cere să calculăm suma soluțiilor, adică x1 plus x2 egal cu 8 plus minus 8, adică 8 minus 8, adică 0. Deci suma soluțiilor este 0. Bun. Problema 3. În sistemul de axe ortogonale XOY, iată, XOY, se consideră punctele A de coordonate 2 și 0, este pe axa OX, da, acesta este, A de coordonate 2 și 0, și B de coordonate 6 și 3, X egal 6 și Y-ul este egal cu 3. Ăsta este B de coordonate 6 și 3. Deci abscisa este X este pe axa OX și este egală cu 6, iată aici, și ordonata este 3, se află pe axa OY. Să arătăm că AB e egal cu 5. Deci să arătăm că lungimea segmentului AB este egală cu 5. Am trasat segmentul AB, după cum vedeți, și aici avem un triunghi dreptunghic. Iată. Din triunghiul ăsta dreptunghic calculăm AB. Deci AB la a doua este egal cu Pitagora, evident, este egal cu, de aici avem, da, de la 2 până la 6, avem 4 unități de măsură. Da? Deci avem 4 la puterea a doua, plus, iar aici, de la axa OX până la B, avem
3 unități de măsură. Adică 3 la a doua, 9. Și egal mai departe cu 16 plus 3 la a doua și am scris 9. Deci aici trebuie să fie 3 la a doua, da? 16 plus 9, adică egal cu 25. De unde rezultă că AB este egal cu radical din 25, rezultă că AB este egal cu 5, da? Deci, încă o dată, în triunghiul ăsta dreptunghic de aici, AB este ipotenuza, lungimea asta a segmentului este de 4 unități, 6 minus 2, 4 unități de măsură, iar segmentul ăsta are lungimea de 3 minus 0, adică 3 unități de măsură. Aplicăm teorema lui Pitagora și AB aici este egal cu 5 unități de măsură. Calculați area triunghiului AOB. Pentru asta trebuie să unesc pe B și cu O imediat. Iată, l-am unit. Da? Am desenat triunghiul AOB. Cerut de problemă. Triunghiul ăsta AOB are baza OA și înălțimea, distanța de la B la axa OX. Înălțimea lui o să fie 3 unități de măsură și baza este OA, care are 2 unități de măsură. Atunci este foarte simplu să calculăm aria triunghiului AOB. Deci aria triunghiului AOB este egală cu bază înmulțită cu înălțime totul supra 2, adică este egală cu baza OA înmulțită cu înălțimea, ca să putem să notăm, haideți să notăm aici C, înmulțită cu înălțimea BC, totul supra 2. Egal mai departe cu 2 unități de măsură, înmulțit cu 3 unități de măsură, totul supra 2. Simplificăm și este egal cu 3 unități de măsură la puterea a doua. Deci aria triunghiului AOB egală cu 3 unități de măsură la puterea a doua. Bun. Problema 4. În figura alăturată avem un cerc care are AB și CD diametre perpendiculare. Punctul M aparține arcului mic BC și dreptele DM și diametrul ăsta AB se intersetează în punctul N. Știm că DN este egal cu 6 cm. Haideți scriem pe aici 6 cm. Și mai știm că MN este egal cu 3 cm. Trebuie să arătăm la punctul A că unghiul BMN este egal cu 45 de grade. Deci unghiul BMN, acesta de aici. Să arătăm că are 45 de grade. Păi este foarte simplu, diametrele fiind perpendiculare, unghiul ăsta e de 90 de grade, unghiul BOD este un unghi cu vârful în centrul cercului și înseamnă că măsura arcului BD este egală cu măsura unghiului BOD, adică egal cu exact 90 de grade. Deci aici scriem măsura arcului BD este egală cu măsura unghiului BOD, adică egală cu 90 de grade. Bun. Unghiul BMN este tot una cu unghiul BMD. Observați că unghiul BMD este un unghi înscris în cerc, da? care subîntinde același arc de cerc BD. Înseamnă că măsura unghiului BMD va fi egală cu măsura arcului BD supra 2 și respectiv măsura unghiului BMN va fi aceeași, pentru că e vorba de fapt despre același unghi. Deci aici să scriem acum măsura unghiului BMD este egală cu măsura arcului BD supra 2 egal cu 90 de grade supra 2 egal cu 45 de grade. Și aici scriem unghi înscris în cerc. Și aici scriem unghi cu vârful în centrul cercului. Bun.
Și nu mai avem altceva de făcut decât să spunem că măsura unghiului BMN, pentru că problema ne-a cerut unghiul BMN, este egală cu măsura unghiului BMD, egală cu 45 de grade și spunem și de ce, pentru că N aparține lui MD. Da? Pentru că N aparține lui MD. Și este vorba de fapt de același unghi. Bun, punctul A a fost banal. Punctul B. Calculează aria discului cu centrul în O de rază OD. Deci calculează aria discului cu centrul în O și rază OD. Adică aria acestui disc, da? Păi, ca să calculăm aria discului știm că este egală cu, da, aria disc, egală cu pi r pătrat. Ca să calculăm aria discului trebuie să calculăm raza. Noi știm că dn este egală cu 6 și mai știm și că mn este egală cu 3. Bun. Păi, hai să unim pe C cu M mai întâi, mai puțin să trasez și aici un segment de dreaptă. Am desenat segmentul CM și eu am aici două triunghiuri dreptunghice. Observați triunghiul unghiul DON este dreptunghic în O și mai avem și triunghiul DMC, care deoarece subîntinde un semicerc, înseamnă că va avea și el tot 90 de grade, 180 de grade supra 2. Da? Deci aici avem tot un unghi drept. Aici. Bun. OD este rază. OC este tot rază. Înseamnă că CD va fi egal cu 2R. Diametrul să fie egal cu 2R. Păi o să aplicăm o funcție trigonometrică pentru unghiul D în cele două triunghiuri dreptunghice. Și o să scriem, numai puțin să vedem ce funcție trigonometrică. Deci eu cunosc OD care este ipotenuză și mai cunosc OD care este cateta alăturată. Bun, deci cosinus. Hai să scriem cosinus de D, deci în triunghiul DON. În triunghiul DON. Da? Deci în triunghiul DON cu măsura unghiului O de 90 de grade avem cosinus de ODN este egală cu cateta alăturată, așa cum spuneam, OD supra DN. OD supra DN. OD supra DN, adică este egală cu rază supra 6. Da? Încă o dată, cateta alăturată supra ipotenuză. Bun, acum ne mutăm în triunghiul în triunghiul CDM, deci în triunghiul CMD, cu măsura unghiului CMD egală cu 90 de grade, avem cosinus de MDC. Cosinus unghiului MDC este egal cu, hai să vedem, deci MDC este egal cu cateta alăturată. Cateta alăturată este de data asta DM supra CD, supra ipotenuză. DM supra CD. DM supra CD, adică egal cu DM era egal cu DN plus NM, adică 6 plus 3, 9 supra 2R. Bun, acum trebuie să mai scriem că unghiul
ODN coincide cu unghiul CMD și să spunem și de ce, deoarece avem punctul N pe DM, N aparține lui DM, deoarece N aparține lui DM și O aparține lui CD. Bun, din astea 3 îmi rezultă că R supra 6 este egal cu 9 supra 2R. De unde rezultă, facem produsul mezilor egal cu produsul extremilor și obținem 6 înmulțit cu 9 egal cu R înmulțit cu 2R, adică 2R la a doua este egal cu 54. Împărțim la 2 și obținem că R la a doua egal cu 27, de unde obținem că R este egal cu 3 radical din 3 centimetri. Și, evident, aria discului este egală cu pi R pătrat, adică egală cu pi înmulțită cu 3 radical din 3 la a doua, pi înmulțit cu 3 la a doua ori 3, adică rezultă că este egală cu 27 pi centimetri pătrați. Ăsta este rezultatul. Bun, problema 5. Hai să vedem aici despre ce e vorba. În figura alăturată este reprezentat triunghiul ABC, dreptunghic în A. Ok. Cu AB egal cu 6 cm. Mai puțin să ridicăm foarte puțin. Atât cât ne permite. Bun. Deci AB egal cu 6 cm. Da. Deci ăsta tot este 6. AC egal cu 8 cm. Punctul Q se află pe latura AB, astfel încât BQ este egal cu 2, înseamnă că ăsta o să fie egal cu 4. Și prin Q ducem o paralelă, deci paralela prin Q la dreapta AC. Bun, iată, QP intersectează dreapta BC în punctul P. Și punctul G este centrul de greutate al triunghiului ABC. Bun. Deci AG intersectat cu BC și AG intersectat cu BC ne dă punctul M. Deci AM este median. Bun. Deci, încă o dată ce știm că PQ este paralelă cu AC, știm că BQ este egal cu 2 și mai știm că G este centrul de greutate al triunghiului și înseamnă că și mai știm că AG intersectat cu BC este punctul M. Înseamnă că M este în mijlocul segmentului BC. Ce ne cere la punctul A? Să calculăm lungimea segmentului BC. Păi, din triunghiul ABC calculăm cu teorema lui Pitagora. Deci, teorema lui Pitagora în triunghiul ABC. Și obținem BC la a doua egal cu AB la a doua plus AC la a doua. Rezultă BC la a doua este egal cu 6 la a doua plus 8 la a doua. Adică este egal cu 36 plus 64, de unde rezultă că BC la a doua este egal cu 100, rezultă că BC este egal cu 10 cm. Bun. Dacă BC e egal cu 10 cm, haideți să mai scriem și ce mai știm de aici, că G este centrul de greutate al triunghiului ABC. Mai știm că AG intersectat cu BC egal mulțimea cu punctul M. Din astea două îmi rezultă că M este, ca să zicem așa, că AM este mediană și rezultă că M este mijlocul lui BC și rezultă că BM egal cu MC egal cu BC supra 2 egal cu 10 supra 2 egal cu 5 cm. Bun.
mai știm că, numai puțin, ca să ne pregătim elementele pentru punctul B. Deci mai știm că AQ este egală cu AB minus BQ este egală cu 6 minus 2. Rezultă că AQ egală cu 4 cm. Bun. Deci am aflat astea, două elemente noi. Ne cere să determinăm la punctul B perimetrul patulatorului BQGP. BQGP. GP, nu mai puțin să-l reprezint. Iată, am reprezentat patulaterul, da? BQGP. BQGP. Ca să îi aflu perimetru, trebuie să îi calculez laturile. Dar, după cum se vede, după desen, pentru că e un desen făcut corect, BQGP pare să fie paralelogram, ceea ce vom și demonstra. Ca să demonstrez că e paralelogram, vreau să demonstrez că GP este paralelă și congruentă cu BQ. Pentru asta, o știu pe BQ, trebuie să o calculez pe GP, pe de-o parte, iar pe de altă parte, ca să pot să fac asta, trebuie să calculez MP și PB. Bun. Știu că PQ este paralelă cu AC, atunci înseamnă că cu TFA, triunghiurile astea două, BQP și BAC, sunt asemenea. Scriu șirul de rapoarte și de aici o să scot pe BP. Hai să vedem. Deci, cu asta începem. În triunghiul ABC avem QP paralelă cu AC. Rezultă cu TFA că triunghiul ABC este asemenea cu triunghiul, atenție foarte mare la ordinea vârfurilor, deci ABC cu QBP. Cu QBP. Și rezultă AB supra BQ supra QB, hai să scriu așa, este egal cu BC supra BP și este egal cu AC supra QP. Bun, rezultă, înlocuim ce știm, AB, pe AB știm, e 6, supra QB este 2, este egal cu BC, care l-am calculat mai devreme, este 10, supra BP, pe care nu știm și vrem să îl calculăm, și este egal cu AC, 8, supra PQ, pe care nu știm și nici nu mă interesează. Din primele două, o să iau 10 supra BP, egal cu 6 supra 2. Rezultă că BP este egal cu 2 înmulțit cu 10 supra 6, simplificăm pe 2 cu 10, pe 2 cu 6, pardon, 3, și rezultă că BP este egal cu 10 supra 3 centimetri. Și îl calculăm acum și pe PM. Hai să vedem. Deci PM este egal cu MB minus PB. Egal mai departe cu MB l-am calculat mai devreme și era 5 minus 10 supra 3, aducem la același numitor, egal cu 15 minus 10 totul supra 3 și este egal cu 5 supra 3 centimetri. Hai să vedem. Deci, am zis că MB este 5, iată, minus PB, pe PB l-am calculat mai devreme, ne-a dat 10 supra 3, am adus la același numitor, 15 minus 10 e în regulă. Bun, și acum în triunghiul MGP, eu știu că din triunghiul ABC, AM este mediană și atunci, G fiind centru de greutate, am MG supra AM egal cu 1 pe 3. O să-l scriu și pe MP supra MB. Deci derivez MP supra PB în așa fel încât să obțin MP supra MB să am același raport.
Deci o să scriu MP supra PB de la capăt, MP supra PB este egal cu, cât era MP? Era egal 5 pe 3 supra 10 pe 3. Rezultă, am zis că vreau să scriu MP supra MB. Așa facem. Rezultă MP supra PB plus MP egal cu 5 supra 3 supra 5 pe 3 plus 10 pe 3. Rezultă MP supra MB este egal cu 5 supra 3 supra 15 pe 3. Adică MP supra MB egal cu 5 pe 3 înmulțit cu 3 supra 15. Simplificăm 3 cu 3, 5 cu 15 și aici îmi dă 1 pe 3. Și mi-a rezultat că MP supra MB este egal cu 1 supra 3. Bun. MG supra MA 1 pe 3, MP supra MB 1 pe 3, unghiul M unghi comun, cazul latură unghi latură, cele două triunghiuri sunt asemenea. Bun. Hai să scriem. Comparăm triunghiul MGP cu MAB. Deci comparăm triunghiul MGP cu triunghiul MAB. Deci MGP, da? MGP cu MAB. Și avem MG supra MA egal cu 1 supra 3, MP supra MB, tot cu 1 supra 3 l-am calculat mai devreme, de aici rezultă că MG supra MA este egal cu MP supra MB și mai avem unghiul MAG, deci unghiul MAG, congruent cu unghiul nu MAG, scuze, unghiul GMP. Mai puțin. Da, deci am corectat. Unghiul GMP este congruent cu unghiul AMB. Da, deci GMP, AMB, unghi comun. Da, iată am scris aici. Unghiul GMP congruent cu unghiul AMB, unghi comun. Și din astea 3 relații care s-au transformat în două, îmi rezultă cazul latură unghi latură, triunghiul MGP asemenea cu triunghiul MAB. Și de aici îmi rezultă că o să facem o scriem șirul de rapoarte și după aceea să-l calculăm pe GP. Deci rezultă, hai să scriem șirul de rapoarte. MG supra MA este egal cu GP supra AB și este egal cu MP supra MB. Rezultă, hai să înlocuim ce știm. E destul de incomod că trebuie să mă uit tot timpul în sus, dar hai să scriu. Deci MG. Da? MG supra MA. Ăsta nu știu, dar știu că este, nu știu cât sunt egale, știu că sunt egale cu 1 pe 3, raportul e 1 pe 3. La fel, GP supra AB, aici eu știu pe AB, deci o să am GP supra 6, GP supra 6 și MP supra MB o să fie tot 1 pe 3, pentru că l-am aici, iată-l. Și rezultă GP supra 6
egal cu 1 supra 3, rezultă că GP egal cu 6 supra 3, rezultă GP egal cu 2 cm. Perfect, am demonstrat că GP egal cu 2 cm și mai rezultă din congruența celor două triunghiuri, din asemănarea celor două triunghiuri, pardon, rezultă și că unghiul MGP este egal cu unghiul MAB. Deci unghiul MGP, da, MGP este egal cu unghiul MAB. Hai să scriem aici. Din congruența celor două triunghiuri mai rezultă și că unghiul MGP congruent cu MAB. Bun. Și acum scriem. Avem GP și AB intersectate de secanta AM. Deci GP și AB și secanta AM. Acoladă în dreapta la amândouă. Rezultă și mai scriem aici și că unghiul MGP congruent cu MAB. MGP congruent cu unghiul MAB. Deci rezultă din toate trei că unghiul MGP congruent cu unghiul MAB, alterne, interne, congruente și de aici îmi rezultă că GP paralelă cu AB. Bun, știu GP paralelă cu AB, știu și GP congruentă cu QB. Hai să scriem mai departe. Rezultă că GP paralelă cu QB. De ce? Pentru că Q aparține lui AB. Bun. Și acum scriem. Hai să scriem aici că nu prea mai avem loc. În patrulaterul QBPG. Avem GP paralelă cu QB și GP egală cu QB egală cu 2 cm. De aici rezultă că QBPG este paralelogram. Și rezultă că perimetrul lui o să fie egal cu 2PG plus 2PG plus 2PB. Plus 2PB. Rezultă perimetrul lui QBPG este egal cu 2 înmulțit cu 2 cm plus 2 înmulțit cu, am calculat mai devreme PB, nu mai puțin, să vedem pe unde este, PB, uitați-l aici, da? PB este 10 supra 3. Deci înmulțit cu 10 supra 3. Este egal cu 4 plus 20 supra 3, amplificăm cu 3, 12 plus 20 totul supra 3, adică 32 supra 3 cm. Sper că n-am greșit. Nicăieri, 2 ori 2, 4, 4 ori 3, 12, 20, 32 pe 3 cm. Ok. Mergem acum și la ultima problemă. Bun. Ni se spune că avem o prismă dreaptă, iată, baza triunghiului echilateral ABC, AB egal cu 12, AA' egal cu 3 radical din 3. Deci avem AB și AA'. Triunghi echilateral jos, toate muchile laterale congruente. Ni se cere să calculăm perimetrul triunghiului ABC. Și cum spuneam, triunghiul ABC este echilateral.
pentru că avem o prismă dreaptă, pe baza triunghiului echilateral ABC, exact cum ne spune în enunț, și atunci este foarte simplu. Scriem perimetrul lui ABC, deci perimetrul triunghiului ABC egal cu 3 înmulțit cu AB, pentru că pe AB nu dau ei, egal cu 3 înmulțit cu 12, egal cu 36 de centimetri. Și în paranteză, triunghiul ABC echilateral. Din ipoteză. Bun. Ăsta a fost punctul A. Așa se puteau lua două puncte foarte simplu. Punctul B, determinați tangenta unghiului dintre dreapta MC', asta, și planul BC. B', deși planul ăsta lateral. Ca să calculezi tangenta dintre o dreaptă și un plan, trebuie să determin proiecția dreptei pe plan. Atunci o să trasăm o perpendiculară din M pe BC, dar pentru asta o să trasez mai întâi înălțimea în triunghiul ăsta echilateral ca să pot să trasez perpendiculara asta corect, că să o reprezint corect. Bun, imediat am să reprezint mai întâi mijlocul lui BC și după aia am să reprezint AS, să zicem, și MT, imediat. Iată, am reprezentat cele două drepte, da? Deci mai întâi AS, S este mijlocul lui BC și AS este perpendiculară pe BC pentru că triunghiul ABC este echilateral. Am trasat și MT și ea perpendiculară pe BC și paralelă cu AS, evident. Acum, ca să desenez proiecția lui MC' pe planul BB'C', am trasat proiecția lui M pe planul ăsta, care este T, și unesc pe C' cu T. Imediat. Iată, am reprezentat proiecția lui MC' pe planul BCC' și problema îmi cere să calculez tangenta unghiului dintre MC' și planul ăsta, adică, de fapt, tangenta unghiului ăsta de aici. Da? Unghiul ăsta. Bun, așa cum spuneam, asta este perpendiculară pe plan și este perpendiculară și pe C'T. Și înseamnă că aici avem un triunghi dreptunghic. O să demonstrăm mai întâi că asta este proiecția lui C'M pe C'T. Atenție foarte mare la demonstrații, da? Pentru că se cer nu calculele și demonstrațiile însoțite de calcule la subiectul al treilea, întotdeauna. Și apoi vom calcula tangenta unghiului format de cele două drepte, de dreapta C'M și de proiecția ei pe planul BB'C. Bun. Haideți să demonstrăm mai întâi. Deci cum construim? Construim BT perpendiculară pe BC. Bun. Hai să scriem. Fie BT. Am să scriu aici sus ca să am loc suficient pentru tot ce am descris. Deci fie MT perpendiculară pe BC. Bun. Eu știu CC' perpendiculară pe planul ABC. Și de asemenea CC' perpendiculară pe CT. Mai știu MT, pe care tocmai am construit-o ca fiind perpendiculară pe BC, și cu teorema celor trei perpendiculare îmi rezultă că C'T este perpendiculară pe MT. Da? Haideți să scriem. Deci CC' perpendicular pe planul ABC. După care BC
perpendiculară pe MT. Da? Deci am scris mai sus MT perpendicular pe BC, deși BC e perpendicular pe MT. BC și MT incluse în planul ABC. Bun, și din astea 3 ne rezultă cu teorema celor 3 perpendiculare că C'T este perpendiculară pe MT. Și de aici rezultă că și MT este perpendiculară pe C'T. Deci, încă o dată, avem CC' perpendiculară pe planul ABC, BC perpendiculară pe MT, BC și MT incluse în planul ABC și rezultă cu teorema celor 3 perpendiculare că C'T este perpendiculară pe MT. Și evident, atunci și MT este perpendiculară pe C'T. De ce am scris și invers? Pentru că așa am să folosesc eu mai departe. MT perpendiculară pe C'T. MT este perpendiculară pe BC, demonstrația anterioară, din construcție, nu din demonstrația anterioară, da? Deci din construcție, după care MT perpendiculară pe C'T din demonstrația anterioară, după care BC intersectată cu C'T egal cu mulțimea cu punctul T, deci sunt concurente, și BC și C'T incluse în planul BCC'. De aici rezultă că MT este perpendiculară pe planul BCC'. Și de aici rezultă că T este proiecția lui M pe planul BCC'. Bun. Și de aici rezultă că C'T, deci C'T este proiecția lui C'M pe planul BCC'. Și rezultă că unghiul dintre C'M și planul B'BC este egal cu unghiul dintre C'M și C'T, adică unghiul unghiul M C'T. Da? Deci unghiul M C'T. Ăsta de aici, de care spuneam mai devreme. Bun, acum nu mai avem altceva decât să-i calculăm tangenta. Ceea ce este foarte simplu, vom calcula mai întâi. Deci tangenta unghiului C' este cateta opusă spre cateta alăturată, adică MT supra C'T. MT este linie mijlocie în triunghiul ASB și de ce? Pentru că M este mijlocul lui AB și MT este paralelă cu AS, amândouă fiind perpendiculare pe BC. Și atunci MT o să fie jumătate din AS, iar C'T o calculăm din triunghiul C'Ct. Pentru că știm că T este mijlocul lui BS, calculăm foarte ușor SC și CC' o știm și calculăm C'T. O să merg un pic mai repede, nu o să mai scriu partea asta de demonstrație, nu o să mai redactez pentru că v-am spus-o în cuvinte, să câștigăm un pic de timp și așa e destul de târziu. Haideți să vedem. Deci mai întâi
că o să calculăm înălțimea în triunghiul echilateral ABC. Hai să zicem AS egal cu, deci în triunghiul echilateral ABC, avem înălțimea AS egală cu latura radical din 3 pe 2, adică ne-au spus ei că avem latura 12 6 radical din 3. Bun. Înălțimea 6 radical din 3 rezultă că MT egal cu 6 radical din 3 pe 2, adică 3 radical din 3. V-am spus de ce mai devreme, pentru că, hai să scriem în paranteză, MT egal linie mijlocie în triunghiul ASB. În triunghiul ASB. Bun. Hai să calculăm acum și TC. Deci BS este jumătate din BC. BS egal BC supra 2 egal 12 supra 2 egal 6. După care BT, sau zicem așa, TS direct, TS este jumătate din BS. TS egal cu BS supra 2 egal 6 supra 2 egal cu 3 cm. Și rezultă de aici că TC o să fie egal cu, deci TC este egal cu TS plus SB, adică 6 plus 3 egal cu 9 cm. Bun. Și aplicând teorema lui Pitagora în TCC', o să scriem aici. Deci teorema lui Pitagora în triunghiul TCC' și obținem C'T la a doua egal cu C' C la a doua plus Ct la a doua. Adică este egal, rezultă că C'T la a doua este egal cu 3 radical din 3 la a doua plus 9 la a doua. Adică C'T la a doua este egal cu 27 plus 81. Rezultă C'T este egal cu 108. 108 este 36 ori 3, adică 6 radical din 3. Asta este la a doua. Rezultă C'T este egal cu 6 radical din 3 cm. Bun. Am calculat C'T. Am calculat dincoace pe MT. Și putem să aplicăm acum, să calculăm acum tangenta lui MC'T. Deci tangentă de MC'T în triunghiul MC'T rezultă tangentă de MC'T egală cu cateta opusă, adică MT supra TC'. Să verificăm. Deci MT supra TC'. Corect. MT este 3 radical din 3 supra 6 radical din 3. Simplificăm și rezultă sau egal cu 1 pe 2. Și de aici rezultă, hai să scriem răspunsul așa cum ne-au întrebat ei, tangenta dintre MC' și planul
O scriem cum l-au dat ei. B'-BC. B'-BC este egal cu tangenta lui MC'T este egal cu 1/2. Și asta a fost toată problema. N-a fost complicată, nici foarte mult de scris n-a fost. A fost un subiect simplu, după părerea mea a fost un subiect mai simplu decât subiectul care s-a dat la simularea din martie. Fie că au văzut că au fost notele foarte mici la simularea din martie, fie că au vrut ca subiectele astea să nu fie mai grele decât cele din martie, tocmai ca să nu poată fi acuzat ministerul că a dat subiecte mai grele copiilor care n-au putut să dea simulare la timp din cauza boicotului profesorilor lor. Cam asta ar fi.